În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Să vi se fie Domnul. Dacă frățiile voastre aveți motive deosebite să mulțumiți Domnului pentru ziua de astăzi, eu am un plus față de dumneavoastră. Sunt mai mulți ani de când n-am venit la frații de la Cluj. Și Clujul, în general, adunarea de la Cluj, în general, pentru mine a fost un centru de referință. Clujul a fost un punct în România pentru oastea Domnului. Clujul a fost un centru unde ochii marilor înaintași ai noștri s-au ațintit aici și au muncit mult pentru că această comoră de care ne bucurăm noi astăzi, cântarea, cuvântul, meditația, părtășia, harul acesta venit de la Dumnezeu în biserica noastră, prin oastea Domnului, a produs mult efect în România. Și dacă cineva de la marginile țării uitați, 2 sau 3 suflete undeva prin localitățile neștiute, s-au bucurat și ele singure, frățiile voastre și părinții dumneavoastră au avut parte de mari bucurii. A fost dat harul lui Dumnezeu, poate fără măsură, mai ales peste Ardea. Și mai ales peste noi care am avut în timpul vieții noastre ocazia să trăim atât de fericiți lângă niște mari oameni trimiși ai lui Dumnezeu, să fim contemporani cu ei. E ușor astăzi a citi cuvântul Domnului, a cânta cântarea. E ușor astăzi a veni aici, la casele noastre de adunare și a trăi în această splendoare și bucurie în care trăim noi, frații de astăzi. Dar cu câțiva ani în urmă n-a fost chiar așa simplu. Și dată faptului că n-a fost chiar așa simplu, nici frățile voastre, mă refer fraților mai tineri, n-ar trebui să priviți cu superficialitate stările acestea care încă Dumnezeu le mai ține printre noi. Și nu este dată faptului că suntem noi atât de mari credincioși și suntem noi atât de buni ostași, că îl provocăm pe Domnul Iisus să ne dea harul acesta. Și poate pentru că Domnul Iisus mai ține în brațele Lui genunchi, palme, sudoare, lacrime, suferință. Se mai uită poate Domnul Iisus câteodată prin Gherla, la Caransebeș, la Aiud, și în altă parte și zice, mai merită românul ortodoxul să aibă har, pentru că s-a plătit atâta jertfă cât am cerut și poate și mai mult. Sunt frații aici care au văzut starea procesului din ultima vreme în care bătrânelul nostru, profetul, psalmistul, trimisul Domnului pentru viacul nostru s-a prezentat cu cârja și cu străituța la o vârstă destul de înaintată. Aș vrea să citesc un cuvânt din cuvântul Domnului, de aceea eu îl obișnuiesc întotdeauna la începutul anului să-l citesc și credeți-mă, sunt sincer în fața frăților voastre când vin și la Roma și pe unde am fost, și pe la Ierusalim, și pe la Madrid, și prin alte părți, și în toată lumea unde am fost în fața fraților în ultimii ani, am spus, Doamne, când ies în fața fraților, nu-mi da cuvânt atât de puternic să produc emoții între frați, dar dăm un cuvânt ca să pot, prin cuvântul Tău, ca frații să se zidească, să simțim la fel, să stăm la fel, să cunoaștem la fel, să putem umbla la fel, să facem respect de această lucrare în mod egal fiecare
și să nu-mi jignesc frații, să nu mi-i devalorizez. Și totdeauna să-i privesc mai mari decât sunt eu, de pe undeva de jos să mă uit înspre frații mei. Ca și cuvântul Evangheliei tale, cuvântul părinților noștri, în ei și în mine și în adunare și în lucrarea ta, să aibă puternic efect, să aibă puternică putere și solidaritate frățească, duhovnicească, ca să devină din nou unitatea și părtășia între noi în modul cel mai fericit pe care l-ai vrut și care l-ai spus și ucenicilor tăi atunci când te-ai dus în ceruri. Aceasta să dea Dumnezeu fraților din ziua de astăzi care pun mâna pe cuvântul Domnului. România este una evangelizată, biserica este evangelizată, Europa e evangelizată, suntem plini de evanghelie, dar nu există pace, unitate, nu există dragoste între biserici, între indivizi, între creștinii noștri, ci mai degrabă egoisme, orgolii, pretenții. Și toată lumea se orientează prin atât de mare și de multe evanghelie să ocupe un loc de frunte, în fața prietenilor lui, în fața fraților, în fața adunării. Cei ce Domnul Iisus n-a dorit. Ucenicii se frământau și ei într-o perioadă care vor fi mai mari. Și Domnul Iisus a plecat, a luat un lidian și un ștergar și a dat un exemplu. Și acești ștergari și lidian în istoria creștinismului l-au făcut atât de minunat și atât de bine, frații de la oaspea Domnului. Aduceți-vă aminte! Aduceți-vă aminte, spune Sfântul Apostol Pavel, de mai mari voștri, uitați-vă cu băgare de seamă. Nu numai vă aduceți aminte de mai mari voștri, dar uitați-vă cu băgare de seamă la felul cum ne-au vestit Evanghelia, la felul cum au stat în fața adunării, la felul ce responsabilitate au avut față de această lucrare care a fost răsatul Duhului Sfânt, în care Domnul a șlefuit atât de multe suflete făcându-le martire, până când am ajuns la nivelul acesta la care putem să ne provocăm prin cântare, prin meditație și să ieșim în fața unei lumi întregi și să spunem: Doamne, ce comori alese ai trimis Tu în această lucrare! Știți dumneavoastră că nicio lucrare de pe pământ nu este ca lucrarea aceasta, pentru că această lucrare a avut părinți. Celelalte lucrări nu au părinți. Celelalte lucrări s-au născut cum au vrut ele. Dar astea Domnului s-au născut, citiți cu atenție sau cântați cântarea: Oastea ta, Iisuse, și vezi de ea, că și-a ținut drumul și și-l va ține din părinți. Am răsfoit în atenție și m-am uitat foarte atent la personajul părintelui, la personalitatea părintelui Iosif. Când s-a găsit la o răscruce părintele Iosif, ce trebuie să facă? S-a uitat în față și și-a luat un jalon atât de minunat, două de fapt. Și-a privit la Sfântul Apostol Pavel și-a privit la Sfântul Ioan Gură de Aur și s-a uitat atent și oastea Domnului s-a concretizat în acest domeniu în care nimic neevanghelic, nimic lumesc și nimic interesant, ci totul duhovnicesc primit pentru că era lucrarea Duhului Sfânt. De aceea și profetul ei a devenit un profet al Duhului Sfânt. Și iată-ne astăzi, la 93 de ani, frățiile voastre și noi, rezistind prin vremuri vitrege, prin regimuri care s-au decis să distrugă lucrarea voastră, Domnul, și n-au reușit. Și totuși, frățiile voastre și noi, uitați-ne cu o evanghelie, cu un cuvânt, cu o cântare, cu ceva care este definitiv al nostru, cu o identitate, cu o personalitate duhovnicească care n-am împrumutat-o, n-am cumpărat-o de la nimeni. Spune frate Trean, ne strigă în casa noastră vreo grindă sau vreun cui, frate de la alții, de muncă oarecui. Ce adunare și ce sfântă și ce personalitate ar trebui să vă însoțească, să ne însoțească pe toți după 26 de ani de libertate. Niciunii de aici
Nici cei mai bătrâni și nici cei mai tineri n-am sperat. Și n-am crezut la lucrul acesta. Și totuși Dumnezeu a văzut sângele părinților noștri. Bucurați-vă, fraților, că mai avem har. Nu toate poporile au har. Am fost acum, a scris, la 2 ani, un an, la Ierusalim și m-am uitat la evrei care se lovesc cu capul de zidul plângerii și cheamă să vină harul lui Dumnezeu peste ei. Să se ia harul de la neamuri și să se întoarcă în poporul evreu. Nu exagerez, sunt plin de sânge pe față, cum să-ți bat cu capul de zidul plângerii. Și noi, acești oameni, din acest ținut uitat, undeva în istorie, în punctele geografice, un punct atât de neînsemnat pe glob, uitați-vă ce ochi minunați și limpezi a revărsat Domnul Iisus din ochii Lui peste părintele Iosif și trimițându-ne această bogăție. Cine mai are comora care o avem noi? Și voi de atâta vreme trăiți doar din furat, trăind din tânărie ca din câștig curat. Se cântă cântările noastre și meditațiile noastre peste hotare. Zburați cântări, spunea fratele Trean, în 4 zări. Pătrundeți voi pe unde noi. Și-au pătruns frații astăzi până la marginile lumii. Și nimeni nu se întreabă ce oaste ducem în Europa, ce oaste ducem în lume, ce oaste avem în România. A venit în Nazaret, unde le fusese crescut și după obiceiul său, în ziua sabatului, a intrat în sinagogă, s-a sculat să citească și s-a dat cartea prorocului, când a deschis-o, a dat peste locul unde scria: Duhul Domnului este peste mine, pentru că m-a uns să vestesc săracilor Evanghelia, m-a trimis să tămăduiesc pe cei cu inima zdrobită, să propovăduiesc robilor de război slobozenia și orbilor căpătarea vederii, să dau drumul celor apăsați și să vestesc anul de îndurare al Domnului. A citit Domnul Iisus acum 2000 de ani în Ierusalim din cartea prorocului Isaia. Să dau drumul celor apăsați. Am fost mulți dintre noi și apăsați. Și nu venim să justificăm nici în fața fraților și nici în fața Domnului. Că ne-a vrea să fie un pretext de cădere, fraților. În fața Domnului și în fața fraților să venim cu ceea ce avem noi acum, cu ceea ce suntem și să mulțumim, să spunem: Doamne, dacă acum 40 de ani am avut aduneri cu pături în geam și n-am putut să cântăm, îți mulțumim, n-am plătit nimic pentru aceasta. Îți mulțumim că astăzi avem adunare. Îți mulțumim că avem frați. Sunt atâția oameni care n-au frați, sunt atâția părinți care n-au copii, sunt atâția copii care n-au părinți. O lume învolburată, o lume tulbure. Și totuși noi încă strălucim în fața Domnului și Domnul ne iubește. Eu vă spun, fraților, de la ostia Domnului, Domnul ne iubește. Nu pentru că vorbim frumos, nu pentru că cântăm tare, nu pentru că avem instrumente, nu pentru că ne-am făcut case de adunare, nu pentru că avem biserica liberă, nu pentru aceasta ne iubește Domnul. Ne iubește Domnul pentru că jertfa acestor părinții noștri a trecut dincolo de măsurile și de conștiință și de toate lucrurile, până acolo sus în cer. Și noi, dacă ne uităm aici, fraților, foarte mulți dintre noi realizăm că suntem pe sângele părinților noștri. Că sub matonela asta de aici trece sângele părinților noștri. Știți, frățile voastre, mai bine decât oricare, și puteți să cunoașteți din toate scrierile și din toată experiența frăților voastre și cu frații și cu Domnul, care ar fi coordonatele și criteriile după care noi ar trebui să primim cele două lucruri de care suntem datori. Ori de oameni sunt datori de un singur lucru, să primească cuvântul lui Dumnezeu. Și bine fac, Domnul are milă și de aia. Noi avem de primit două lucruri. Noi avem de primit cuvântul Domnului în linia
părinților noștri, atenție, în linia Duhului părinților noștri. Noi nu putem primi cuvântul Domnului oricum, oricând, cum mi se depare la noi. Noi trebuie să primim cuvântul Domnului în Duhul părinților noștri. Pentru că acest Duh al părinților noștri are trezit în noi această vigoare spirituală, acest mers și această liniere și cadență în care noi ne-am păstrat identitatea noastră, credința noastră și felul nostru de a fi și ca și creștini, și ca și ostași, și ca și români. Altfel ne-ar fi furat și identitatea și credința. Dacă n-ar fi vegheat asupra acestora niște oameni trimiși de Dumnezeu, așa cum l-a trimis pe Nemia să rezidească zidurile Ierusalimului, sau așa cum l-a întors pe Sfântul Paul, Apostol Pavel, pe drumul Damascului, în vremea când trebuia să se nască acele biserici în care să se cunoască cuvântul lui Dumnezeu. De aceea pentru noi aceste perfecțiuni și caractere și coordonate rămân atât de sfinte după cum rămâne atât de sfânt cuvântul lui Dumnezeu. Noi nu avem voie să ne atingem decât de ceea ce panouă produce noi sensibilitatea duhovnicească și sufletească. Atunci când ne atingem de comorile acestea, ne atingem de lucrarea Duhului Sfânt. Și lucrarea Duhului Sfânt, țineți cont că este câștigată prin jertfa supremă a Domnului Iisus. Este întrebat odată Domnul, cu ce putere faci tu lucrurile acestea? Toate mi le-am dat, toate le-am primit de la Tatăl. Puterea cu care fac, am primit-o de la Tatăl. Dar sunt două lucruri care și le-a câștigat Domnul Iisus prin jertfa, prin moartea și învierea Lui. Biserica și mireasa sa. Frățile voastre și noi suntem biserica și mireasa sa. El ne-a câștigat, iată, vă port în palmele mele, vă port în ramele mele. Chipurile voastre rămân neștese. Și neuitate în ochii mei. Și acest cuvânt îl spune Mântuitorul. Nu-l spune un apostol și nu-l spune nimeni. Eu vă port în ranele mele, în palmele mele. Și pentru că El ne poartă acolo biruința, nu se datorează nouă, se datorează Lui. Noi biruim prin Domnul Iisus, pentru că El a fost primul biruitor al morții, al chinului, al jertfei și al tuturor celorlalte lucruri. Fraților și surorilor, mă uit peste frățile voastre, sunteți majoritatea tineri. Eu m-am gândit și am spus și la rogoz în câteva seri când am stat acolo. Sunt mulți ani de când sunt în oastea Domnului. Și am avut atâția frați și atâtea experiențe cu frați să văd cam cum ar trebui să avem comportamentul nostru față de frățile voastre. Și frățile voastre să vedeți și să citiți în frații pe dinaintea dumneavoastră o a cincea Evanghelie. O a cincea Evanghelie a vieții. Pentru că, fac o paranteză aici, este o cântare, eu nu știu dacă o știți frăția voastră pe la Cluj, dar nu se prea cântă, că am spus că să nu se prea cânte, e făcută de multă vreme și spune frate Petrean, ce îndurerat sunt eu acum. Pe unde merg cu tine? Pe unde merg cu tine? Uite că îmi scapă versurile, dar spune acolo, ori n-au văzut ai mei nimica de merg tot singur după tine. Oare nu văd frații noștri noi de multe ori când venim la adunare că venim singuri? Pentru că nu se vede noi a cincea Evanghelie, Evanghelia vieții noastre. Ieșeam odată de la gara de la Hunedoara, că în ultima perioadă știți frate trebuia să te la Hunedoara, și ieșeam de la gara spre deal încolo și drumul care ducea pe ocoliș, nu pe scurtături, era mai lin, mai lent ca și celălalt. Celălalt era cu câteva penți mai mari. Și am zis, mergem pe aici și ne-am dus pe lângă stadion, pe asfalt. Și venea un grup de oameni din fața noastră, oameni care se duceau în treburile lor, nu aveau nimic comun cu noi. Ei treceau și se duceau în drumul spre ale lor probleme. Și trecând în apropiere de frate Trean s-a oprit. Când au trecut pe lângă, au tors capul în urmă și au spus, ce a trecut pe lângă noi? Cine este omul acesta? Un om simplu, îmbrăcat foarte simplu. El nu trezea așa cum spune prorocul Iesaia, n-are frumusețe la înfățișare. Nu stresa curiozitate îmbrăcămintea lui, forma lui, mersul lui, dar felul cum tăia de pe pâine, felul cum curăța și tăia mărul pe drum părții la frați,
era deosebirea tuturor oamenilor. De la acești oameni am învățat noi cuvântul Domnului, de la acești oameni am învățat noi unitatea, părtășia, dragostea frățească. De la aceasta am învățat să vă iubim pe frații de la Cluj și frățile voastre pe la loc pe noi și alergam prin toate colțurile țării pentru că noi am învățat cuvântul acesta, iubire și dragoste, punți de legătură între, se spunea atunci, pe vremuri, acum 40 de ani, punți de legătură între Moldova și Ardeal, am făcut ostea Domnului. M-a trimis ca uns a Domnului, Domnul spune, sunt uns să-mi dau drumul celor apăsați. Și acel care a dat drumul celor apăsați atunci, au avut puterea să dea drumul celor apăsați din vremea și din timpul nostru. Nu vreau să lungesc și nu vreau că frățile voastre le știți. Eu sunt plin de bucurie și de fericire că sunt astăzi la Cluj. Și aș vrea să se știe că atunci când este nevoie să stăm în fața fraților și în fața Cuvântului lui Dumnezeu și în fața Domnului, să ne simțim așa de mărunți și așa de mici, să-i vedem pe cei de dinaintea noastră, cum spune frate Trean în una din poezii, dragi-mi-s frații și adunarea, rugăciunea și cântarea. Toți o inimă și un gând, nu știu, frați sau îngeri sunt. Împreună în genul creați, crezi că sunt îngeri, dar-s frați. Așa au fost și așa trebuie să fim și noi. Eu nu-mi place să vorbesc niciodată la persoana treia să vă spun, așa trebuie să fiți și voi. Așa trebuie să fim și noi. Așa trebuie să arătăm și să dovedim lumii întregi în Europa, să dovedim poporului nostru român. Că acum 93 de ani Dumnezeu l-a îndrăgnicit de o unică lucrare în care își poate regăsi mântuirea și renoirea vieții lui, numită oastea Domnului. Și dacă a trebuit să se dovedească în istorie că ea este unică, atunci Dumnezeu și-a ales pe măsura acestei mărini de lucrare oameni de nivel înalt duhovnicesc să-i așeze în spărtură și să-i pună acolo la locul unde a trebuit. Și iată-ne astăzi incontestabil într-o lume întreagă. Să ne ajute Domnul să fim așa. A venit anul nou și cu aceasta vreau să închei și știu că ați avut Reveillon. Și am avut și noi și în ultima perioadă când am avut ocazia să spun un cuvânt la Reveillon, i-am îndemnat pe frați în felul acesta. Fraților, nu faceți promisiuni care nu le puteți ținea. Că vi se socotesc drept păcat. Faceți promisiuni numai care le puteți ținea. Și când noi facem promisiunile care le putem ținea, Dumnezeu ne mulțește puterea să împlinim datoria față de toți frații, de familie, de societate, de lume în care ne înconjoară. Atunci când noi cerem Domnului putere și facem promisiuni numai cei ce putem să ducem și cei ce putem să ținem, Domnul ne trimite ajutor. Se răfuia odată Moise cu Dumnezeu când trebuia să scoată poporul evreu. Ce, Doamne, dar eu nu mă pot duce, eu sunt gângat, eu nu pot, nu-i nimic. Recunoaște problema aceasta și îți voi da pe fratele tău. Recunoaște că atât poți să faci și restul face frații și face Domnul Iisus. Și ne dă puteri incontestabile, care noi nici nu le putem gândi în momentul greutăților și a problemelor și a frământărilor și a tuturor lucrurilor care depind de noi. Și încă un lucru, aceasta să fie valabil, mai ales pentru frații lucrători. Haideți să nu ne amestecăm în ceea ce aparține Domnului ca lucrare. Cei lucruri Domnului să lăsăm în numele Lui, în mâna Lui. Așa cum spunea părintele Iosif când era la Davos și când medicul trimisese o veste că nu mai are numai câteva clipe și părintele Iosif s-a crezut să lese un testament ostei și a lăsat cel mai lung testament în noastră Domnului, scris pe 5 goli. Prima a aruncat, și a doua și a treia și pe ultima a scris, ție voia ta, după aceea a primit vestea de sus, ce ai pus tu în ostea Domnului? Ce-ai pus tu în această lucrare să lași un testament? A scris, e voia ta, Doamne,
Iată, fraților, acestea sunt regulile Domnului Iisus date părinților noștri, pe care noi trebuie să le folosim, că ele sunt actuale. Ele au fost acum 90 și ceva de ani, sau 80 și ceva de ani, dar ele sunt actuale. Domnul Iisus a plătit jertfa mântuirii sufletului nostru acum 2000 de ani și noi trăim după 2000 de ani în aceeași actualitate de jertfă și de răscumpărare a Fiului lui Dumnezeu. Domnul să ne ajute pe fiecare dintre noi. Eu m-am silit și v-am spus și mă silesc de multe ori în cuvântul meu din ultima perioadă și la Roma și peste tot pe unde mă duc în toată partea să nu cumva să-mi jignesc frații. Dar vă mai spun un lucru. Eu personal pun mâna pe inimă, cum am spus aseară în rugos, nu permit să fac compromis cu astea Domnului. Eu nu îmi permit a mă compromite cu lucrarea oastei Domnului. Pentru că această lucrare a oastei Domnului va fi o a doua judecată, așa cum spune frate Crean, poate că aceasta va fi în fața lui Dumnezeu istoria mântuirii noastre. Și ea va avea un cuvânt în ziua judecății. Și nu pot permite să fac compromis cu astea Domnului. Vă rog în numele Domnului, fraților tine, nu faceți compromis vis-a-vis de oastea Domnului. Uitați-vă cum s-au comportat cei de dinainte și așa să vă comportați. Uitați-vă cum au cântat frații. Uitați-vă cum s-au îmbrățișat frații. Cum au venit frații la adunare. Cum s-au dus de la adunare. Eu am 48 de ani de când sunt în oastea Domnului. Dar eu când mergeam de la adunare acasă, de la adunare ca aceasta, eu atâta mă frământam peste săptămână până miercurea și mă frământ și astăzi, Doamne, ce-a fost bun în adunarea aceasta? Cum să mă zidesc eu din adunarea aceasta? Ce să nu iau eu din adunarea aceasta? Ce-mi răvășește mie ființa, viața din adunarea aceasta? Și de miercurea și până sâmbătă mă gândeam la cealaltă adunare. Ce vei aduce tu nou în adunare peste o săptămână, peste câteva zile? Ce daruri îi da fraților atunci când vor veni ei ca noi să ne zidim, să trăim, să avem putere de a ne putea iubi, de a trăi în părtășie și unitate. Și era o părtășie și o unitate. Eu când am avut nunta, nu știu cât, fratele Gusticu poate știe mai bine, a fost fratele Sandu, a fost la nuntă la mine. Nunta mea a ținut până luni la amiază-ți. Nu mai vreau să se ducă frații de la nuntă. Toată frățetatea stăteau pe iarbă și cântau cântări. Nu mai vreau să pleci. Așa erau. Focul acesta în care eram cuprinși era atât de mare încât nu putea să încape între noi niciun fel de îndoială sau de discorde sau de vorbire de rău. Unul despre celălalt, unul cu celălalt. Deci este foarte important când vorbim de rău unul cu celălalt. Se poate să vorbim de greșelile noastre, ale mele și a tale și Domnul le rezolvă. Dar când vorbim rău unul despre celălalt, ruinăm un suflet, detronăm un frate, clătinăm o adunare, nimicim o dragoste. Și de aceea această manevră a descredibilității și care funcționează în creștinismul de astăzi, v-aș sfătui fraților de la oastea Domnului să o eliminați cât de repede și să vorbim bine și despre frați. Are frate Trean o poezie faină, faină poezie și cântare, mai cântă frații, nu-ți povesti durerea din casă nimănui. Nu vă povestiți fraților durerea fraților, nu vă povestiți durerile familiilor, nu vă povestiți chiar scăderile a unor tineri sau a unor frați, ci lucrați cu dragoste și cu rugăciune ca să putem zidi și să colonizăm în această vreme de după 25 de ani măcar o oaste în care să se reîntoarcă părinții noștri din mormânt, așa cum am așezat. Că am impresia că în ultima perioadă s-au întors părinții noștri în mormânt. De felul cum am trăit noi, de felul cum am vorbit noi, de felul cum am vrut să constituim o altă lucrare și o altă drum în lucrarea aceasta și o altă orientare gândind în ființa noastră, în faptul nostru, mintea noastră, în înțelepciunea noastră, că este o orientare sănătoasă.
Orientarea sănătoasă este aceea pe care i s-a dăruit părintelui, pe care a luat-o fratele Trean și pe care ne-au dăruit-o frații nouă tuturor. Să zic să fie Domnul încă o dată. Amin.